Cel care este ocupat căutând vina nu are timp să caute soluții. Un cuvânt rău poate distruge 1000 de cuvinte bune. Fii ca o stea, luminează chiar și în cele mai întunecate nopți. Ceea ce te face diferit te face frumos. Două pisici un șoarece, două femei într-o casă, doi câini pe un os, nu vor fi de acord mult timp. Când se pierde bogăția, nimic nu se pierde. Când sănătatea se pierde, se pierde ceva. Când caracterul este pierdut, totul este pierdut. Picături mici de apă, granule mici de nisip, fac oceanul puternic și pământul plăcut. Bărbat fără femeie este cap fără corp, femeie fără bărbat este trup fără cap. A te schimba și a te schimba în bine sunt două lucruri diferite. Mai bine o conștiință bună fără înțelepciune decât înțelepciune fără o conștiință bună. Când îți dorești cu adevărat ceva, întregul univers conspiră pentru a te ajuta să realizezi dorința ta. Prietenii adevărați sunt precum stelele, nu întotdeauna le vezi, dar știi că sunt acolo. Răbdarea este mâna care șterge petele timpului de pe harta inimii. Când nu știi ce să faci, stai liniștit. Când ești pe vârful unui munte, continuă să urci. Nu lăsa umbra trecutului să acopere lumina viitorului. Bucuria și tristețea sunt umbrele care se mișcă împreună. Să oferi prietenie celui care caută dragoste este ca și cum oferi pâine cuiva care moare de sete. Dacă nu ai eșuat niciodată, nu ai încercat niciodată ceva nou. Mintea este ca o parașută, funcționează doar dacă se deschide. Succesul este suma micilor eforturi repetate zi de zi. Cel care cunoaște arta de a asculta, știe cum să vorbească. Nu uita niciodată de unde ai plecat în călătoria ta către succes. Un om fără barbă este ca pâinea fără coajă. Dacă vrei să mergi repede, mergi singur. Dacă vrei să mergi departe, mergi împreună cu alții. Când începi să vezi cu ochii inimii, atunci vei începe să înțelegi cu adevărat. Fiecare răsărit de soare este o promisiune că poți începe din nou. Nu spune nimic când dăruiești, spune ceva doar când primești. Ceea ce este otrăvitor pentru alții, poate fi miere pentru tine. Cel ce împrumută o carte este un nebun. Acela care dă înapoi o carte împrumutată este mai mult decât un nebun. Să nu reproșezi, fiindcă reproșul duce la acuzare. Acuzarea e soră cu cearta, cearta e soră cu dușmânia și dușmânia e mamă cu înstrăinarea. Un pom se cunoaște după roadele sale, nu după frunze. Dacă urmezi soarele, nu înseamnă că nu o să-ți vezi niciodată umbra. Nu suntem ceea ce vrem să fim, nu suntem ceea ce vom fi, ci suntem ceea ce am fost. Banii vin și pleacă, dar principiile etice trebuie să rămână. Cunoașterea întărește mintea și extinde orizonturile. Cu cât știi mai mult, cu atât ești mai înțelept. Bărbatul vânează femeia până când ea îl prinde.
puterea crocodilului se află în apă. Când urci pe munte și ajungi în vârf, nu uita de ramurile care te-au ajutat să ajungi acolo. Până când leii își vor avea istoricii, poveștile despre vânătoare îl vor glorifica întotdeauna pe vânător. Femeia care se plânge mereu și nu se mulțumește niciodată cu nimic este ca un purice enervant pe picior. Când atingi o femeie, să o atingi cu grijă precum ai atinge cea mai frumoasă floare din grădină. Nimic din ceea ce porți nu este mai important decât zâmbetul tău. Cele mai importante două zile din viața ta sunt ziua în care te-ai născut și ziua în care ai aflat de ce. Când vorbești, nu faci decât să repeți ceea ce știi deja. Dacă asculți, ai putea învăța ceva nou. Eșecul este oportunitatea de a începe din nou, dar cu mai multă înțelepciune. Dacă vrei ceva ce nu ai avut niciodată, trebuie să fii dispus să faci ceva ce nu ai făcut niciodată. Provocările sunt oportunități de a descoperi cine ești cu adevărat. Un om preocupat pentru a avea grijă de sănătatea lui este ca un mecanic preocupat pentru a avea grijă de uneltele lui. Dacă este bine, atunci fapta este mai importantă decât intenția. Dacă este rău, atunci intenția este mai rea decât fapta. Așa cum cel mai bun vin face cel mai bun oțet, tot așa cea mai profundă iubire se transformă în cea mai intensă ură. A fi bogat nu înseamnă a avea o grămadă de bani, ci a avea o mulțime de prieteni adevărați. Sunt două feluri de a-ți trăi viața, unul, de a crede că nu există miracole, altul, de a crede că totul este un miracol. Femeia care știe să se supună soțului, face să se răsucească luna pe degetul ei cel mic. Mulțumim pentru vizionare! Apăsați butonul de abonare pentru a fi la curent cu noi citate lăudate zilnic.